Orașul Valea lui Mihai se află în extremitatea nordică a județului Bihor, într-o zonă de câmpie, la numai 8 km de graniță cu Ungaria. Localitatea este așezată pe drumul național DN19, la circa 70 de km nord de Oradea, municipiul reședință de județ. Așezată pe teren nisipos, drenat de Valea Ierului, localitatea a trecut prin veacuri, aflându-se mereu la întâlnirea a două istorii, culturi și tradiții, române și maghiare. Punct marcant în zona Văii Ierului, în nordul României, orașul Valea lui Mihai și-a păstrat și dezvoltat identitatea proprie. Vechile tradiții maghiare s-au împletit aici cu dezvoltarea economică a României de azi, Valea lui Mihai fiind cunoscută ca un loc al toleranței, prieteniei și ospitalității. Localitatea de frontieră și vamă de trecere în Ungaria, orașul are în față un viitor propriu, în contextul colaborării transfrontaliere între cele două țări pe harta noii Europe Unite. Suprafața totală administrată de oraș este de peste 7.000 hectare de teren, din care suprafața agricolă o reprezintă 5.200 hectare. Valea lui Mihai are 79 de străzi, cu o lungime totală de 46 de kilometri. Aici trăiesc peste 10.000 de locuitori, din care 85% sunt de naționalitate maghiară. Trecutul îndepărtat al localității este învăluit în negura timpului, existând puține dovezi materiale care să vorbească despre istoria locului. Cele mai vechi descoperiri arheologice din zonă constau în câteva oase de animale preistorice. Vechimea unor așezări omenești este arătată de faptul că arheologii au găsit obiecte din epocile de piatră, bronz și fier. Oamenii lucrau cu unelte din piatră, dar și din os, con și lut. Ocupația lor era vânătoarea, pescuitul și meșteșugurile casnice. Viața oamenilor din aceste locuri a fost legată de istoria regatului maghiar. Prima atestare documentară despre Valea lui Mihai datează din anul 1270, o moșie fiind amintită în scris ca fiind proprietatea unei văduve maghiare. Moșia Mihal a fost donată de regele Ungariei Béla al IV-lea. În primăvara anului 1241, tătarii atacă localitatea și ucid majoritatea populației. După retragerea tătarilor, regele Béla al IV-lea își reorganizează domeniile. Localitățile distruse sunt repopulate, moșiile părăsite fiind donate supușilor fideli ai împăratului. În anul 1434, numele localității este Nog Mihalfalva. În anul 1459, localitatea primește dreptul de a organiza târguri, ceea ce face ca Valea lui Mihai să cunoască dezvoltarea economică. În secolele următoare, târgurile s-au ținut săptămânal, în fiecare joi. Localitatea avea dreptul să țină târguri pe țară, dar numai de 4 ori pe an. În anul 1587, turcii incendiază toată localitatea, iar populația fuge în păduri. După plecarea turcilor, populația revine în vechea așezare și reconstruiește biserica incendiată. Tradițiile maghiare sunt păstrate cu sfințenie. Oamenii se ocupă cu agricultura și creșterea animalelor.
1720, în localitate trăiau 70 de familii care cultivau 1000 de holde de pământ. Perioada aceasta s-a remarcat prin cultivarea tutunului și extinderea suprafeței cu viță de vie. La sfârșitul secolului XVI se formează primele moșii. În anul 1800, localitatea numără 1594 de locuitori, maghiari în marea majoritate de religie reformată. În anul 1871 se construiește calea ferată între Debrețin și Satul Mare, iar în 1887 tronsonul Debrețin-Oradea. Are loc o dezvoltare economică, în principal a industriei alimentare și agricultură. În 1883 se înființează prima bancă, iar în 1900 primul casino. Numărul meșteșugarilor este în creștere și se diversifică producția industrială. În perioada 1930-1940 are loc dezvoltarea infrastructurii localității. Străzile sunt pietruite și se forează primele cișmele publice. Anul 1944 este dureros, întreaga comunitate evreiască fiind deportată la Auschwitz. După al doilea război mondial, în urma reformei agrare, moșierii sunt expropriați, iar țăranii au primit pământ. După al doilea război mondial și noua organizare geopolitică a Europei, Valea lui Mihai se găsește la numai câțiva kilometri de granița dintre România și Ungaria, ambele în sfera de influență a Uniunii Sovietice. Deceniile comunismului au restructurat localitatea. Pământurile și utilajele oamenilor sunt luate în cooperative, iar fabricile au fost naționalizate. Cu toate acestea, localitatea se dezvoltă. Valea lui Mihai este cunoscută în toată țara prin fabrica de conserve de legume Arovit. În anul 1988, numărul locuitorilor ajunge la peste 13.000, marea majoritate maghiari. În anul 1989, Valea lui Mihai este declarată oraș. În același an, căderea regimului Ceaușescu a dus la deschiderea de noi perspective pentru dezvoltarea așezării. Creștinismul are rădăcini adânci în Valea lui Mihai. Scrierile vechi vorbesc despre o mică bisericuță care a existat aici încă din secolul al XIV-lea. Sunt pomenite numele preoților Peter, Paul și Micloș. După cum arată o inscripție rămasă pe un clopot, în anul 1491, păstorul spiritual al localității era preotul Vereș Matiaș. În anul 1542, marea majoritate dintre localnici au ales să treacă la confesiunea reformată. Viața localității gravitează în jurul bisericii reformate, înălțată pe o culme din centrul așezării. Tavanul clădirii a fost renovat în anul 1714, iar în 1771 biserica a fost extinsă. Partea vestică a bisericii a fost construită între anii 1786 și 1794, fiind ridicat și un turn din piatră. În anul 1790 au fost turnate clopote noi, iar în anul 1887 s-a construit corpul actual al bisericii. Clopotul mare este turnat din oțel de Klangstal și îi cheamă pe credincioși la slujbă din anul 1925.
secolul al XVIII-lea sunt păstrate mai multe fețe de masă bisericești, brodate cu fir de aur. În anii 1955 și în perioada 2002-2004, Biserica Reformată a fost renovată în interior și exterior. În jurul bisericii a fost amenajat un parc frumos, brăzdat de alei și scări de piatră. Primul înscris documentar cu referire la confesiunea romano-catolică datează din anul 1284. Cu toate acestea, vreme de câteva secole, credincioșii catolici nu au avut biserică. În anul 1818 a fost construită o capelă, loc de rugăciune pentru localnicii catolici. În anul 1901 a început construcția Bisericii Romano-Catolice. Sfințirea bisericii a avut loc în anul 1904. Cele 4 clopotele a bisericii au fost date jos în anul 1918, în vârtarea evenimentelor istorice care au marcat începutul secolului 20. Abia peste 10 ani, cu ajutorul enoriașilor, sunt ridicate alte 2 clopote noi. Biserica este construită în stil gotic. Altarul a fost realizat cu ajutor de la Budapesta, fiind construit de meșteri din Timișoara. Interiorul a fost pictat în anul 1931. Biserica este decorată cu statuete și picturi. Renovarea exterioară a locașului s-a făcut în 1990. În imediată apropiere a bisericii se află statuia Sfânta Maria. Ferestrele bisericii sunt împodobite cu vitralii, iar decorațiunile exterioare dau clădirii un farmec aparte. Biserica Ortodoxă din Valea lui Mihai are hramul Sfântului Mucenic Gheorghe. Lucrările de construcție au avut loc între anii 1980 și 1986. Biserica a fost înălțată pe locul unei vechi capele ortodoxe. Fresca din interior a fost pictată de pictorul Nicolae Radu din București, iar iconostasul este realizat din lemn de tei. Cu ajutorul donațiilor credincioșilor, locașul a fost împodobit cu covoare și icoane. În ultimii ani au avut loc lucrări de modernizare. Parohia greco-catolică din Valea lui Mihai a fost reînființată în anul 1997, după 50 de ani de persecuții din partea regimului comunist. Sfintele liturghii se oficiază în capela amenajată în casa parohială. Numărul credincioșilor a crescut în ultimii ani, ceea ce a determinat începerea construcțiilor la o biserică nouă. Varietatea religioasă întâlnită la Valea lui Mihai este completată de penticostali și baptiști, care se întâlnesc în casele de rugăciune. În ultimii 100 de ani, evreii au dispărut din Valea lui Mihai, după deportarea în lagărele naziste în 1944. Cu toate acestea, sinagoga a fost renovată, cu ajutorul evreilor plecați în America. Cimitirul evreiesc a fost întreținut, fiind ridicat și un monument. Casa de cultură poartă numele compozitorului maghiar Bartók Béla. Aici activează diverse formații artistice, cum ar fi cele de dansuri și teatru. Trupa de teatru a susținut mai multe spectacole,
iar formația de dansuri populare maghiare Nilo Acaț a participat la numeroase festivaluri în țară și în străinătate. Continuitatea acestor formații ajută la păstrarea culturii și valorilor tradiționale maghiare pe aceste meleaguri. Biblioteca a fost fondată între anii 1945 și 1950 cu ajutorul donațiilor de carte făcute de localnici. Biblioteca s-a mutat de mai multe ori în spații tot mai mari. Din anul 1983, instituția își desfășoară activitatea în actualul sediu din centrul orașului. Fondul de carte numără peste 20.000 de volume. Biblioteca găzduiește ședințele Cercului Literar Mate Imre și ale Cercului Cultural Andra și Erneu. Valea lui Mihai este locul natal al poetului Mate Imre. Acesta a publicat 3 volume cu poezii, primul fiind tipărit în anul 1969. Casa memorială a poetului se află pe o stradă umbroasă, iar Mate Imre își doarme somnul de veci în cimitirul din localitate. Un alt nume cunoscut al culturii locale este cel al pictorului Fechete Carui. Prima școală din Valea lui Mihai a fost înființată în anul 1650, pe lângă Biserica Reformată. Vreme de secole, învățământul a fost strâns legat de biserici. În anul 1948, regimul comunist a desființat învățământul confesional. Activitatea educațională se desfășoară în școli medii și la liceu. În Valea lui Mihai învață peste 1300 de elevi. Școala generală este înfrățită cu școala generală din localitatea maghiară Nyírbátor. Liceul teoretic a fost înființat în anul 1960. Învățământul liceal se desfășoară în clădirea de la marginea orașului. Cei mai mici copii frecventează grădinițele din localitate, unde sunt îngrijiți și educați în cele mai bune condiții. Centrul de sănătate din Valea lui Mihai se află în mijlocul unui parc frumos, fiind ferit de agitația din centrul localității. Centrul are 18 paturi pentru bolnavi și dispune de cabinete medicale, laborator pentru analize, aparate de ecografie și EKG. Anual, aici sunt tratați peste 800 de pacienți din oraș și împrejurimi.
personalul este calificat și, în ciuda unor lipsuri materiale, reușește în mare măsură să facă față solicitărilor din teritoriu. Cu ajutorul primăriei orașului a fost înființat un centru de permanență, astfel că urgențele sunt preluate la orice oră din zi și din noapte, chiar și în zilele de sărbătoare. Centrul de asistență medico-socială s-a înființat în anul 2003, fiind o instituție care acordă servicii medicale și de îngrijire persoanelor cu nevoi sociale. Aici găsesc alinare sufletească, tratament medical și îngrijire, bătrânii singuri și fără sprijin, dar și alte persoane defavorizate. Centrul de asistență medico-socială are 20 de paturi, iar serviciile medicale și sociale sunt asigurate de personal specializat. Unitatea se află în aceeași clădire cu spitalul. Valea lui Mihai este punct de frontieră la granița cu Ungaria. Tranzitul călătorilor se face pe cale rutieră și feroviară. Amplasarea orașului în imediată apropierea graniței este un avantaj pentru Valea lui Mihai, care poate să dezvolte o serie de programe în parteneriat cu vecinii săi. Gara a fost construită în anul 1860, fiind un punct important pentru dezvoltarea localității. Valea lui Mihai este nod feroviar. Fiind în imediată apropiere a frontierei cu Ungaria, gara are vamă și punct de comisionar vamal. Prima asociație de pompieri voluntari a luat ființă în anul 1877. Acum, pompierii din Valea lui Mihai fac parte din structurile de pompieri ale județului Bihor, asigurând intervenția la incendii în oraș și împrejurimi. Valea lui Mihai are post de poliție și post de poliție de frontieră. Activitatea sportivă organizată s-a înfilipat la începutul secolului 20. Echipa de fotbal Gloria a fost înființată în anul 1921, fiind urmată de Juventus în 1936. Acum, echipa de fotbal Unirea Valea lui Mihai evoluează în divizia D. Meciurile au loc pe stadionul roșenesc Prasler Dula. Lângă stadion a fost construită o sală de sport. Valea lui Mihai are un club de karate frecventat de tineri. Karateca din Valea Ierului au participat la mai multe competiții la nivel național. Fetele au format un grup de dans ritmic. Grupul Ugrișoc a participat și la un festival internațional la Budapesta. Coreografia spectacolelor este aranjată de membrele grupului. Așezat pe un sol nisipos, orașul Valea lui Mihai este străjuit de pălcuri de salcâmi și păduri de foiase. În jurul văii Ierului, vegetația s-a întins cu generozitate. La marginea orașului se află un parc dendrologic, ocrotit de lege, cu câteva specii de vegetație rare. Parcul a fost amenajat în anul 1790 în jurul unui castel.
salcâmi din jurul așezării au favorizat una din preocupările tradiționale ale localnicilor, apicultura. În ultimele 2 secole, viticultura a reprezentat o altă îndeletnicire locală susținută de solurile nisipoase. Cultivarea terenurilor agricole cu diferite produse au diversificat agricultura locului. Tradiția este continuată de câteva ferme și depozite. Prima mară din Valea lui Mihai a fost construită în anul 1880. În deceniile trecute, numele orașului Valea lui Mihai a fost legat de fabrica de conserve Arovit, una din cele mai mari din țară. În ultimii ani au apărut o serie de fabrici noi în domeniul industriei ușoare, care lucrează cu parteneri externi. Vechea cooperativă de consum s-a transformat într-o fabrică modernă care produce confecții de damă pentru export. Cele mai cunoscute sunt fabricile de încălțăminte, partenele ale unor importanți producători europeni. Acestea asigură locuri de muncă pentru un mare număr de locuitori ai orașului. Piața publică din oraș este coordonată de primărie, instituție condusă de primar, care este sprijinit în activitatea sa de Consiliul Local. Prioritățile administrației locale sunt îmbunătățirea calității vieții locuitorilor, a infrastructurii, a serviciilor publice și creșterii siguranței locurilor de muncă. Strategiile primăriei urmăresc dezvoltarea orașului și integrarea în structurile regionale, naționale și europene. Eforturile primăriei de a oferi servicii bune populației s-au concretizat cu construirea unei uzine de apă moderne. Amplasarea lângă graniță face ca traficul de persoane prin Valea lui Mihai să fie mare, ceea ce a dus la dezvoltarea serviciilor de alimentație publică și turism. În ultimii ani, în oraș au răsărit pensiuni, moteluri și restaurante, care au mereu ușile deschise pentru călători. Cel mai așteptat moment al anului este Festivalul Salcâmului în Floare, care are loc în luna mai, când înfloresc salcâmii. Timp de 4 zile, orașul găzduiește manifestări sociale, artistice, culturale, sportive și distractive, la care participă mii de oameni din întreaga Transilvanie, dar și din străinătate. Festivalul
și-a luat numele de la pădurile de salcâm care înconjoară orașul. În aceste zile de sărbătoare, oaspeții pot cunoaște tradițiile și obiceiurile maghiare din zonă.